Educația rămâne o prioritate cheie pentru USR în noua sesiune parlamentară. Ne vom concentra pe 4 direcții clare. 3, 2, 1. Prima direcție se referă la echitate și la a da șanse egale tuturor elevilor. Pentru asta e nevoie de mai mulți bani în educație, care să se ducă pentru programul masă caldă în școli la nivel național și pentru programe de învățare de tip școală după școală, pentru a putea remedia din golurile de învățare acumulate în timpul pandemiei. A doua direcție se referă la adaptarea programei școlare la secolul 21. Asta e una dintre problemele pe care cei mai mulți părinți ne-o semnalează atunci când ne scriu. Elevii astăzi învață lucruri care nu mai sunt aplicabile în lumea de afară, folosind niște manuale foarte vechi. Sigur că nu putem să facem conținuturile școlare și materiile aici în Parlament, dar putem forța ca Ministerul Educației să grăbească reformele de conținut pe care le-a promis de atât de mult timp. Acum, degeaba avem conținuturi bune dacă nu avem profesori capabili să predea bine și școlile sunt conduse defectuos. Tocmai de aceea a treia direcție se referă la bună guvernanță, atât la zona de depolitizare prin incompatibilități, cât și la profesionalizarea profesorilor și directorilor de școală. Nu în ultimul rând, avem o prioritate legată de transparență și integritate. Poate sunt doar cuvinte mari, dar în spatele acestei direcții discutăm despre depunerea pachetului de lege antiplagiat. Plagiatul este o formă de hoție și este absolut imoral ca cineva care a copiat o lucrare să ajungă să primească lunar mai mult din banii românilor și să-și construiască o carieră profesională pe o mare minciună. Parlamentarii USR sunt pregătiți să transforme aceste direcții în legi. România mult prea multă vreme și-a ignorat sistemul de învățământ. Acum este momentul să facem o schimbare pentru copiii noștri.